M-am întors pe strada Izvoare din Piatra Neamț, aici unde Consiliul Județean Neamț implementează proiectul drumului județean pe fonduri europene, axa de transport rutier Piatra Neamț-Bacău. Este un segment de drum important pentru cetățenii de aici, din această zona orașului Piatra Neamț, un drum foarte accidentat și un drum pe care trebuie să-l modernizăm urgent pentru a reuși să rezolvăm problemele din această parte a orașului. Am vorbit cu constructorul, suntem în termen ca și grafic de lucrări, încerc să pun mai multă presiune pe constructor pentru a reuși ca până vine sezonul rece și vine zăpada, să reușim să turnăm primul strat de asfalt măcar pe unul din sensurile de mers. Așadar mă preocup ca zilnic să monitorizez și să văd cum decurg și cum merg lucrările pe toate șantierele județului Neamț. Ne revedem, dragi nemțeni, în altă zi pe alt șantier. Vă doresc toate cele bune!